Părul roșcat la Rut. A venit momentul să începem? Da, toți traducătorii sunt pregătiți. Poți să-i dai drumul. Mai țineți minte cum era în urmă cu un an, când am început un proces prin care încercam să vă introduc câteva concepte privind rețelele de socializare, partea asta de marketing. O parte dintre voi ați profitat de pe urma învățăturilor, alții poate nu. Dar probabil că știți că Donald Trump a schimbat inteligența artificială pentru totdeauna, pentru că Statele Unite și-au dorit să fie într-o poziție favorizată, iar China a spus șahmat. Însă în ultimii ani, inteligența artificială a devenit mult mai eficientă, intuitivă, în a crea oportunități pentru noi. Oportunități de a deveni și mai dinamici în activitatea pe care o putem desfășura. Așa că anul acesta vreau să vă fac o promisiune. Aceste traininguri pentru ambasadori se vor concentra pe cum să învățați să câștigați foarte mulți bani făcând ceea ce oricum ar trebui să faceți, și anume să vă dați seama care sunt talentele voastre. În urmă cu un an mi s-a prezentat Now Sight și conceptul de Now Sight. Am văzut ce au creat Justin și echipa lui. Ceva ce urma să creeze valuri. Și urmează să creeze valuri și mai mari pe măsură ce tehnologia devine mai eficientă și mai ieftină. O să-i dau cuvântul lui Cheryl Coco, minunata Cheryl Coco, pentru că am invitat-o să vă vorbească. Dar înainte, o altă Coco care vrea să vă salute în premieră absolută. Coco vrea să vă spună salut. Dar Cheryl, o să-ți dau cuvântul acum. Și vă rog să fiți atenți la ceea ce spune, pentru că dacă începeți să folosiți conceptele pe care le aveți în buzunar, în mână, nici măcar nu e nevoie să le învățați, ci doar să acceptați că valoarea voastră este infinită, este dincolo de ceea ce vă imaginați. Dacă sunteți capabili să vă eliberați de trauma care vă face să credeți că nu sunteți vretnici de lucrurile pe care urmează să le primiți, vreau să vă las cu un mesaj important. I-am rugat pe Marty și echipa să creeze niște studii de caz cu ocazia aniversării Ruth în 36 de zile. Avem 100 de oameni care din 2021 și până astăzi, nu toți dintre ei sunt cu noi din februarie 2020, însă această 100 de oameni în ultimii 5 ani, plus minus, au câștigat un total de peste 41 de milioane de dolari. Și vreau să mă asigur că înțelegeți informația. Avem 100 de ambasadori, toți parte din același ecosistem, da? Nu e o parte separată. Au generat peste un sfert de milion de clienți și cifre, sume de 10 cifre. Adică nu am degete suficiente pentru a număra și nu sunt bani în buzunarul meu, al Cristinei, nu ne lăudăm cu lucrurile pe care le-am făcut pentru noi. 100 de oameni din această comunitate au câștigat peste 41 de milioane de dolari. Și cred că 13-14 persoane au câștigat câte 1 milion de dolari fiecare. Ce înseamnă acest lucru? Fiecare dintre voi are potențial. Și
unul dintre acești milionari încă lucrează pe un salariu obișnuit, ca paznic, pentru că îi e prea drag jobul și nu vrea să renunțe. Dar când veți înțelege că vă puteți extinde infinit de mult, infinit dincolo de ceea ce credeți că sunteți capabili, pentru că sunteți cu toții parte dintr-o piesă imperfectă într-un puzzle perfect, când veți înțelege aceste principii și le veți aplica principiul la ceea ce sunteți, pentru că aveți acces la o linie de produs care vă face parte integrantă dintr-un proces extraordinar, când veți renunța la toate ideile care vă țin în urmă, veți atinge succesul și vă punem la dispoziție niște unelte extraordinare pentru a o vă face. Cheryl, îți dau cuvântul. La mulți ani! La mulți ani! Mă bucur tare mult să fiu aici și să vă povestesc tuturor aceste noutăți, aceste informații. Cunoscându-l pe Clayton, în ultimul an, totul s-a învârtit în jurul universului Root. Deci ăsta e conceptul de bază. Oamenii ăștia mereu caută să acceseze cele mai utile instrumente pe care să vi le ofere vouă, oamenilor din comunitate și mă bucur tare mult să fiu alături de voi astăzi și să vă povestesc ce facem și cum facem lucrurile la NowSite. NowSite s-a lansat pe piață în urmă cu 8 ani și îi ajutăm pe oameni să-și dubleze rezultatele din social media. Iar dincolo de acest lucru, îi ajutăm să ajungă la mai multe persoane, la mai mulți cumpărători, să vândă mai mult și să-și dezvolte afacerile. Clayton și-a dorit ca toți să aveți acces la acest instrument și acces la toate noutățile pe care le scoatem pe piață. Avem peste 100.000 de clienți în întreaga lume și ne face mare plăcere să vă arătăm cum îi ajutăm să-și crească engagementul pe rețelele de socializare, cum îi ajutăm să obțină mai multe lead-uri, mai mulți clienți, dar și să genereze mai multe vânzări. V-am pregătit și câteva surprize de care cred că veți fi încântați. Este vorba despre surprize fenomenale, de genul nu vine să cred că asta chiar se întâmplă. Și asta doar prin prisma relației pe care o avem cu Clayton, cu extraordinarul domn Clayton. Deci, suntem foarte entuziasmați pentru prezentarea de astăzi. Voi începe prin a-mi partaja ecranul. Dacă aveți deja un cont NowSite, înseamnă că sunteți familiarizați cu acest ecran. Vreau să vă arăt o serie de actualizări noi. Contul fiecăruia va arăta puțin diferit. Contul meu mă imită foarte bine pe mine, sună ca mine, în timp ce contul lui Christy sună ca Christy, iar al lui Joyce sună ca și cum Joyce ar vorbi cu voi. În momentul în care începem pe Now Site, vi se cere să răspundeți la câteva întrebări. Iar acele întrebări pot fi, spunem care e numele tău, spunem care sunt hobby-urile tale, care este stilul tău când scrii. Și astfel că în momentul în care postăm pe rețelele de socializare, postarea sună ca voi, pare scrisă de voi. Asta e ceea ce ne dorim. Haideți să vedem cum vă putem ajuta să vă dublați eficiența rezultatelor pe rețelele de socializare, să aveți engagement mai mare. Tot ce trebuie să faceți este să apăsați acest buton aici. Sunt diverse moduri prin care vă putem ajuta cu rețele de socializare. Puteți posta selfie-uri, texte scurte, texte lungi, însă majoritatea persoanelor au nevoie de ajutor pur și simplu cu postatul. Și butonul care
e apăsat cel mai des este acesta, surprindă-mă. Pentru că de multe ori nu știm ce să postăm. Ne-am trezit și ne gândim, habar n-am ce să postez astăzi. Nu vă faceți griji. Avem soluția. Al meu spune, cuvântul zilei este ambiție, ingredientul secret al succesului. Ce cuvânt te inspiră pe tine astăzi? Scrie-l în comentarii mai jos. Haideți să împărtășim pozitivitatea. Și am introdus câteva hashtag-uri. Îmi plac emojiurile, îmi place entuziasmul. Probabil vă dați seama din cum sună postările mele, dar îmi place să fiu veselă, să am un ton entuziasmat și postarea asta sună ca mine. Postările voastre vor suna ca voi, indiferent dacă vreau să postez pe Facebook, Instagram, LinkedIn, ea va fi optimizată, va fi schimbată astfel încât să se potrivească pe fiecare platformă. De exemplu, pentru LinkedIn o fac să sune un pic mai profesional. Inclusiv pe Twitter va fi ajustată. Câți dintre voi se gândesc, de dimineață aș fi putut pur și simplu să mă trezesc, să apăs pe butonul surprindă-mă și să îmi creeze postarea perfectă? Cât de simplu este? Cum ar fi fost ca prin simpla apăsare a unui buton să vă creați o postare perfectă? Ați fi obținut o postare perfectă pentru contul vostru social. Văd multe persoane care dau din cap acum. Dar dacă vreau să fac ceva diferit, dacă vreau să postez ceva despre brandul Root, să-mi fac un selfie și să-l postez să postez despre Root. Avem aici un buton de selfie. Clayton și echipa au creat un profil business numit Root Brands. Este deja în contul vostru, aveți acces la el. Explică toate informațiile esențiale despre Root Brands. Deci voi nu mai trebuie să faceți nimic, îl găsiți deja în cont. Pot să încarc un selfie. De exemplu, aici merg la imagini. Asta sunt eu. Sunt eu cu foarte mult machiaj. Și despre ce vreau să fie postarea mea. Puteți decide. De exemplu, prinde 10% reducere astăzi și apăsăm pe generează. Indiferent dacă e un selfie sau vrem să postăm despre businessul nostru, putem cu ușurință să particularizăm profilul de serviciu creat special pentru voi, profilul business, astfel încât să ni se genereze orice postare dorim printr-un singur click, indiferent dacă este personal sau business. Ia uite, să ai un stil de viață non-toxic nu s-a simțit niciodată mai bine. Preia responsabilitatea asupra stării tale de bine cu brandul Root. Astăzi ai 10% reducere, deci începe călătoria spre un tu mai sănătos. Foarte simplu, foarte ușor. Pot merge aici, să apăs pe Instagram și iată, mi l-a schimbat. Am dus detoxifierea la salon. Ce frumos spus! Câți dintre voi au încercat butonul Surprinde-mă? Uitați-vă cât de simplu este să avem o postare nouă în doar câteva secunde. Iată, Clayton a folosit-o cu siguranță. Minunat! Vă putem ajuta să continuați să atrageți urmăritori și să creșteți angajamentul apăsând pe acest buton. Te pot întreba ceva? Sigur. În câte limbi funcționează? În 150, ceva de genul ăsta. Deci dacă aș fi din Slovenia și Franța și aș vrea să îmi fac publicitate în Statele Unite, aș putea să scriu în slovenă, dar să postez în engleză și, de exemplu, dacă aș fi din America, dar aș vrea să fac marketing în Franța sau în Germania, aș putea să-i spun acestui tool să vorbească în germană sau în slovenă, ca și cum n-aș avea nicio problemă de barieră lingvistică.
Deci, indiferent de cultura din care fac parte, puteți converti mesajele într-o voce naturală într-o altă limbă? Da, da. Avem aici un buton pe care scrie AI și poți schimba limba de aici. Să zicem că vreau să-l schimb în germană. Pot să schimb limba de aici și apoi să apăsăm pe regenerează. Și habar n-am ce scrie aici, dar sunt sigură că este un mesaj în limba germană. Poți vedea postarea aici, Clayton? Deci pot să postez în orice limbă îmi doresc prin schimbarea limbii. De asemenea, pot să-mi creez contul, pot să stabilesc că limba contului meu va fi germană, franceză sau orice altă limbă doresc. E mai clar acum, Clayton? Da. Face parte din marile aspecte ale planificării, pentru că avem mulți ambasadori în care, din punct de vedere fiscal, are mai mult sens să facă business într-o altă țară decât țara de reședință fiscală și atunci vrem să garantăm că aceste bariere geografice, bariere lingvistice, se diminuează astfel încât acești ambasadori, aceste persoane să poată derula campanii, promoții în orice țară își doresc. De exemplu, accesul la testele genetice este un lucru tare dorit în Statele Unite și um, o cale către câștiguri foarte mari. Deci ar fi avantajos să fie marketate în mai multe țări. Așa este. Aici vă putem ajuta să comentați la postările altor persoane sau la propria postare. Tot ce trebuie să faceți este să găsiți o postare la care vreți să răspundeți și să faceți o captură de ecran. Atât. Veți face captura de ecran a postării și o veți trage aici, în secțiunea de încărcare. Veți apăsa pe Generează și veți obține un comentariu extraordinar care invită la dialog. Îmi place foarte mult ce cămin plin de creativitate ți-ai creat. Citiți postarea de aici. Doamna vorbește despre cât de mult îi place cum și-a transformat autobuzul într-o casă, cum este un vis devenit realitate pentru ea. Iar aici pot să apreciez postarea și acum am un comentariu care sună ca mine. De obicei, pe rețelele de socializare tindem să dăm doar un like sau să felicităm persoana printr-un simplu felicitări. Însă, această funcționalitate se asigură că ne crește nivelul de engagement prin comentarii pline de entuziasm, prin comentarii bine gândite, care arată implicarea noastră. Sunt genul de comentarii la care oamenii chiar sunt atenți. Și vrem să ne asigurăm că noi suntem persoana care vine cu astfel de comentarii, da? Nu, că nu suntem persoana care spune doar felicitări sau bravo, ca aici, uite, adevărat, adevărat, adevărat. E plictisitor, nu? Haideți să luăm această imagine, de exemplu. Îi facem o captură de ecran și generăm un alt comentariu. Nu trebuie să adaug nimic suplimentar, îmi fac viața simplă. Încarc aici imaginea, apăs pe generează și primesc un comentariu. E important să știi să renunți, să ierți. Este genul de înțelepciune de care avem cu toții nevoie în viețile noastre. Apăsăm pe butonul apreciere și în loc să spunem adevărat, adevărat, da, am un comentariu care iese în evidență, care spune ceva și care creează dialog, inclusiv în rândul persoanei care a postat. Este foarte ușor, nu?
Tot ce am făcut a fost să fac o captură de ecran, să o trag aici și am obținut un comentariu fantastic pe care îl pot folosi apoi pentru a-mi îmbunătăți rezultatele pe social media. Să vă arăt o altă modalitate de a obține rezultate, și anume să pornim o conversație, să ne întărim relațiile. Poate vedem că cineva ne-a apreciat o postare sau este ziua lui ei de naștere sau a obținut o promoție, o mărire, merită felicitări. De exemplu, este ziua lui Nurse Christie, nu? La mulți ani, Nurse Christie! Putem selecta din această listă, de exemplu, vrem să ne reconectăm cu John. Apăs pe generează și iată mesajul. Bună, John, nu ne-am mai auzit de mult. Hai să recuperăm. Ce zici să ne auzim la o cafea? Sper că ești bine și abia aștept să aud despre ultimele tale aventuri. Dacă aveți nevoie de ajutor pentru a iniția conversații sau pentru a ura cunoștințelor la mulți ani, puteți folosi acest instrument care vă va crea un mesaj personalizat minunat pe care să îl trimiteți în propriul stil. Foarte, foarte util, indiferent dacă îl folosiți pe plan personal sau în business, vă ajutăm să vă dublați rezultatele de pe rețelele de socializare garantat. Însă avem mai multe surprize pentru voi. Voi opri acum partajarea ecranului pentru că aș vrea să vă povestesc despre o inovație pe care vă oferim. Un lucru pe care l-am discutat intens împreună cu Clayton și ne face mare plăcere să vi-l arătăm acum. Se numește NowSite Nav. E practic un sistem de navigare în vânzări care vă ajută să ajungeți de la lead la tranzacție, la vânzare. Dacă găsiți o persoană care ar fi potrivită pentru voi, un eventual client și vreți să-l aduceți în pragul de a deveni client, trecând prin tot felul de piedici, posibile obiecții, NAV vă poate ajuta în crearea acestei relații. Creează planuri particularizate de vânzări pentru fiecare ocazie, ghidându-vă de la poziția de lead la vânzare. E exact ca un sistem GPS pe care îl folosim, de exemplu, în mașină. Introducem destinația și sistemul ne ajută să ajungem la destinație. În mod similar, acest sistem vă ajută să uh, ajungeți la o tranzacție cu un client. Și ceea ce urmează să vedeți este absolut incredibil, nu mai există în altă parte și abia aștept să vă împărtășesc mai multe informații. Permiteți-mi să mă pregătesc. Iată ce vreau să faceți. Imaginați-vă că încercați să creați engagement pe rețele de socializare. Vorbiți cu mai mulți oameni. Cui vă adresați? Cui vă prezentați? Cui vorbiți despre businessul vostru când încercați să găsiți persoane noi pe social media? Imaginați-vă că ați avea o fotografie de profil ca aceasta. Indiferent unde apare ea, pe Instagram, pe Facebook, pe LinkedIn, pe o carte de vizită digitală și să o transformați într-un lead pentru afacerea voastră. Haideți să vedem cum se face. Mergem aici la secțiunea Social to Lead, pe care observăm aici, și apăsăm pe Upload. Încărcăm imaginea la care mă refeream, alegem root. Aici avem profilul Business Root creat special pentru voi. Apăsăm pe adăugare contact și haideți să vă explic ce se întâmplă acum. Puteți încărca
o captură de ecran cu orice profil văzut pe rețelele de socializare și instrumentul va crea contactul în interiorul CRM. O va căuta pe acea persoană online și va analiza personalitatea ei. Deci va afla toate lucrurile relevante despre lead-ul vostru dintr-o captură de ecran. Dacă ați studiat vreodată tipurile de personalitate, sper că sunteți conștiente de ele. De exemplu, rechin sau balenă sau foc sau aer, roșu, albastru, verde. Știți la ce mă refer? Analizați personalitatea respectivă și apoi vă dați seama cum să vă prezentați cel mai bine, cum să intrați în vorbă, cum să-i prezentați oportunitatea persoanei respective, ținând cont de personalitatea ei unică. Nev este unic pentru că ia această imagine și învață tot ce poate despre personalitatea respectivă, după care creează un plan de vânzări personalizat în funcție de individ. Practic vă spune, bun, cunosc persoana asta, haide să spun care este cel mai bun pas pe care poți să-l faci în continuare, astfel încât să te apropii din ce în ce mai mult de a avea o vânzare. Astfel încât să nu trebuiască să ghicești dacă ce tip de personalitate are. De exemplu, aici am creat un profil pentru Clayton prin simpla încărcare a unei capturi de ecran de pe profilul lui social. Obținem câteva informații. Clayton Thomas este antreprenor și fondatorul Root Brands. Vedem cu cine e căsătorit, ce face. Vă arăt și planul de vânzări imediat, dar inițial vorbim despre personalitate. Iată câte informații avem. Clayton este persuasiv, independent, determinat, tinde să fie direct, orientat pe acțiune, rapid și cu o rezistență majoră față de structuri rigide. Și văd foarte multe zâmbete. Cred că am dreptate, nu? Tinde să împingă pe ceilalți spre acțiune, spune lucrurile fără perdea, dar și fără detalii. Se întâmplă vreodată asta? Da, puțin are tendința uneori. Mă gândeam eu. Proiectează încredere oriunde merge, este concis. Deci, de aici e clar că nu trebuie să scriem e-mail-uri lungi. În timpul întâlnirii cu Clayton, pregătește-te să aduci contraargumente. Uite, ce să faci când să vorbești cu Clayton? Obținem și mai multe informații. Ce facem în momentul în care rezervăm o întâlnire cu el? Cum să adresăm punctele principale, argumentele principale? Cum îi facem o prezentare? Cum construim relația cu Clayton? Abordarea, urgența, competiția, cum discutăm despre bani, cum creăm un sentiment de urgență. Toate lucrurile pe care am vrut să le știm vreodată despre Clayton sunt aici și le-am obținut cu o captură de ecran. Știm și care sunt hobby-urile lui, dar ceea ce e cu adevărat incredibil este aici. Am colaborat cu Ruth pentru a crea un sistem de vânzări pentru fiecare persoană din Root Brands, din universul Root, pentru toată lumea. Astfel încât atunci când alegem profilul personal sau business ca Root Brands, vă va spune exact ce trebuie să faceți și să spuneți, ținând cont de tipul de personalitate pe care îl are persoana de care sunteți interesați pentru a ajunge la vânzări, la vânzare, pentru a o transforma într-un client. Și voi întreba, îmi poți spune ce să îi spun lui Clayton, te rog? Astfel încât să nu trebuiască să ghiciți, vă va zice exact.
poți să scrii tu mesajul în locul meu? Mă va ajuta inclusiv să scriu mesajul cu care îl abordez pe Clayton. Și ia toate aceste aspecte în considerare. Cheryl este o funcționalitate extraordinară și cred că este un punct minunat în care să luăm întrebări, dar în continuare ar fi util să găsim un influencer care are un profil social online și care ar putea fi um, o țintă pentru cineva din comunitate. Să presupunem că ne gândim la un influencer, vrem să-l luăm în considerare pentru o colaborare și dorim să îl abordăm. Sigur că da, bineînțeles. Și pot spune, după ce îmi creează acest mesaj, îi pot spune acestui AI ce mi-a spus Clayton. Clayton mi-a spus să programăm un call săptămâna viitoare. Deci îi povestesc ce s-a întâmplat în conversația mea cu Clayton, iar Nav va actualiza planul de vânzări în timp real, la fiecare pas, și îmi va spune care e cel mai bun pas pe care pot să-l fac în continuare. Astfel încât, indiferent de ce îmi răspunde Clayton, eu am la îndemână un plan de vânzări particularizat, creat special pentru relația cu el, iar toate aceste informații pot fi accesate de mine în timp real, într-un mod extrem de simplu. Aici planul va fi actualizat și mesajul spune: e super că e interesat de programarea unui call. Aici avem coordonează-te cu Clayton Thomas pentru a stabili data și ora pentru întâlnirea Zoom de săptămâna viitoare. Asigură-te că întâlnirea se va concentra pe discutarea obiectivelor în privința sănătății și stării de bine. Indiferent de profilul social pe care îl aveți, puteți să faceți o captură de ecran și să transformați respectiva persoană într-o țintă de succes pentru voi. Să-i creați un plan personalizat prin care să vă apropiați de ea și să o transformați în următorul vostru client. Nu mai există nimic de genul acesta um, și vă asigur că vă va ajuta să concluzionați mai multe vânzări ca nici când altcândva. Și mi se pare minunat că această idee a pornit de la Clayton și că și-a dorit atât de mult ca voi să aveți parte de funcționalitatea aceasta în comunitate. Și haideți să testăm un nou profil. Știu că mai sunt câteva lucruri pe care trebuie să le spun. Aș putea să le spun acum, sigur. Nu doar că avem acces la aceste instrumente extraordinare de social media și la Nav, care ne ajută să analizăm poze și să creăm planuri personalizate de vânzări, dar pe lângă asta am creat și ceva absolut incredibil pentru universul Root, și anume un avatar de inteligență artificială care știe totul despre Root și care continuă să devină din ce în ce mai inteligent, să știe din ce în ce mai multe lucruri despre Root. Vorbește peste 150 de limbe, aveți acces la el 24 de ore din 24 și puteți spune lucruri cum ar fi: bună, cum mă poți ajuta? Iar Lauren vă răspunde în peste 150 de limbi, vorbește peste 150 de limbi și știe totul despre Ruth. Dacă aveți o întrebare, aveți nevoie de o recomandare de produs sau aveți nevoie cu o informație pentru a transforma pe cineva în următorul vostru client sau inclusiv pe partea de mindset, de mentalitate, vă va putea ajuta.
Cheryl, te pot întrerupe o secundă? Sigur că da. Sunt Lauren, expertul tău în brandul Roots. Sunt aici să te ajut să stabilești obiective, să recomand produse pentru tine și clienții tăi, să depășim obiecții și să atragem vânzări. Cu ce te pot ajuta? O voi ruga pe Lauren să-mi vorbească în altă limbă. Ce limbă să alegem? Germană. Poți să spui același mesaj în germană? Haideți să vedem. Habar n-am ce a spus, dar a părut să fie germană. Vă rog să dați din cap dacă a avut sens. Văd că Alfred dă din cap. Pare că a fost bine. Perfect. Vorbește 150 de limbi. O putem întreba orice lucru despre produse, poate să ne ofere recomandări. Orice întrebare aveți, o puteți întreba pe Lauren și vă va răspunde. Am adăugat inclusiv câteva scenarii în engleză și în germană aici și cursuri de la Root University, de la Universitatea Root, pentru a le putea accesa și vizualiza toate videourile din interiorul acestei secțiuni. Lauren este expertul vostru în brandul Root. Acum voi lua câteva întrebări de la Patrick, din audiență. Voiam să adaug ceva foarte rapid. Clayton a colaborat cu Nowsite pe această nouă funcționalitate, deoarece um, ambasadorii ne-au spus că au nevoie de un instrument care să-i ajute să urmărească posibilii clienți și să obțină vânzări, pentru că aveau diverse probleme, se împotmoleau pe parcurs și aveau contacte pe rețele de socializare, dar nu știau cum să-i aducă înspre rut într-un mod organic. Deci, Nowsite vă arată cum să faceți acest lucru în mod natural. În ultima vreme am avut multe conversații despre cum putem să ne folosim mai bine de rețelele de socializare astfel încât să avem vânzări. Un al doilea lucru pe care l-am auzit a fost că ați dorit să avem pe cineva disponibil care să vă ajute să creșteți ca ambasadori și căruia să-i puteți adresa întrebări. Să găsiți videouri, traininguri pe care nu le puteți localiza în trecut. Astfel că nu voiați să ne scrieți de fiecare dată mie sau lui Patrick sau lui Clayton să ne deranjați cu asta. Și atunci Cheryl tocmai v-a arătat exemplul perfect a ceea ce poate face Nowsite pentru a vă ajuta în această chestiune. Acum aveți la dispoziție um, un instrument la care puteți merge pentru a vă răspunde la întrebări, iar dacă nu găsiți întrebarea acolo, ne puteți scrie nouă, însă nu trebuie să așteptați ca fie eu sau Patrick să se trezească dimineața, pentru că decalajul dintre noi și voi este de 7 ore, pentru a vă răspunde la întrebare. În plus, acum puteți accesa trainingurile root dintr-o secțiune mai ușor de accesat. Deci, în cazul în care nu ați pus totul cap la cap, v-am răspuns la multe întrebări, la feedback-ul pe care ni l-ați acordat, la lucrurile pe care ne-ați rugat să le introducem. Avem aici un instrument care rezolvă aproape toate problemele pe care le-ați menționat în ultima perioadă. Am vrut doar să unesc punctele în cazul în care n-ați făcut-o voi. Minunat! Mulțumesc tare mult pentru că ai împărtășit aceste informații. NowSite este un instrument incredibil de puternic și suntem aici să vă ajutăm să vă dezvoltați afacerea cu ușurință. E simplu de folosit, e ușor.
Practic, dacă vreți să vă dezvoltați business-ul pe social media, puteți să folosiți acei primi pași. Dublați-vă rezultatele pe rețele de socializare, ajungeți la mai multe clienți, la mai mulți clienți folosind NAD. Este foarte simplu, cu o simplă captură de ecran. Aveți la îndemână un instrument care vă relevă personalitatea oamenilor din jurul vostru și care vă oferă un plan de vânzări particularizat pe clientul, viitorul vostru client. Și veți ști mereu ce să spuneți, ce să faceți, fără să trebuiască să consumați efort. Dincolo de acest lucru, vă oferim informație prin intermediul avatarului, care vorbește peste 150 de limbi și continuăm să adăugăm conținut în acea secțiune pe care v-am arătat-o, astfel încât să puteți accesa cu ușurință traininguri, să știți unde se află informația pe care o obțineți. Patrick? Aș vrea pe această cale să anunț oamenii care încă nu au un cont, nu au site, că avem la dispoziție o ofertă specială pe care Clayton a obținut-o în numele tuturor din universul Root. Patrick, mai este ceva ce voiai să adresezi? Nu, aș dori doar să văd dacă există întrebări până în acest punct, pentru că sunt multe informații um, adresate astăzi. Iar dacă nu, vom continua cu partea de onboarding, da? Pentru persoanele care încă nu știu să folosească aplicația. Deci, dacă aveți întrebare, vă rog să vă scoateți de pe mut. Nurse Christy, bună! Nu te aud. O auzim pe Nurse Christy? Bună! Vezi mesajele? Ți-am trimis un mesaj. Da, văd. Ți-am trimis un mesaj. E o întrebare care nu intră neapărat în incidența acestui call. E despre nou site, dar aș prefera să vorbim în particular. Sigur că da, ți-am lăsat numărul meu, putem discuta în privat. Putem să intrăm la capitolul surprize acum? Sigur că da, sigur că da. Îmi cer scuze, a trebuit să plec cu mașina. Deci, despre ce surpriză vorbim? Despre cea hiper super specială din februarie? Da, cea hiper super specială. Surpriza lunii februarie. Am oferit Now Site gratis timp de un an și cei care au obținut Now Site gratuit au primit un mesaj cum că va deveni negratuit. Însă, având în vedere că obiectivul nostru este să realizăm lucruri mărețe și să oferim comunității cât de mult putem, cred că e cel mai important lucru pe care l-am învățat. Când oferim lucruri gratis, oamenii nu apreciază lucrurile respective. Sunt atât de multe înșelătorii care au loc peste tot în lume și care au furat atât de mulți bani de la oameni cinstiți, care oferă valoare prin prisma muncilor. Am ajuns la un acord împreună cu Cheryl. Cheryl, îți voi da cuvântul. Vreau să le spui tuturor ce ofertă am reușit să creăm. Sper că ați văzut cu toții că acest sistem are o aplicabilitate infinită, atât ca persoană fizică, cât și ca om de business. Dacă aveți un business, este cel mai important instrument la care puteți avea acces din punct de vedere al gestionării businessului. Și sunt companii care, pentru o fracțiune din ce
obțineți voi, percep 500, 1000 până la 1000 de dolari pe lună. N-am vrut să vă luăm 1000 de dolari, nici măcar 500, nici măcar 100 de dolari, nici măcar 50 de dolari pe lună. Nici măcar 25 de dolari pe lună. Nu? Nu te mai aud, Clayton. O să preiau eu discuția din acest punct. Oh, cred că încă vorbește. Ai revenit? Super! Veți obține acces la toate instrumentele pentru rețele de socializare care vă vor ajuta să vă dublați rezultatele. Veți primi acces la instrumentul pe care vi l-am prezentat astăzi, cel cu captura de ecran, care vă ajută să creați un plan de vânzări particularizat cu NAV, precum și la asistentul root, care vorbește peste 150 de limbi, și la conținutul pe care l-am adăugat în acea secțiune. Și am reușit să obținem un preț grozav pentru toată lumea. Mai degrabă Clayton a reușit să obțină un preț grozav pentru toată lumea de la Root. Sunteți pregătiți să aflați care e? 19 dolari pe lună. 19! Vorbești serios? Chiar am făcut asta? Chiar am făcut asta. Și n-am creat și o oportunitate astfel încât dacă le povestești prietenilor, primești pachetul gratuit? Ei, nu strica surpriza! Da, vrem să vă oferim ocazia să primiți programul gratis. Gratis. Dacă îl recomandați la 3 persoane, 3 prieteni, veți primi întregul sistem gratuit. Da? Deci aveți aici posibilitatea de a-l obține gratuit prin recomandare. Dacă nu aveți un cont rootbrands.ai, haideți să vă arăt ce trebuie să faceți. Intrați pe rootbrands.ai și pentru 19 dolari pe lună scanați codul QR pe care îl avem aici și puteți accesa programul. Dacă nu, prin intermediul recomandării, povestiți despre program, anunțați 3 prieteni, cu toții avem cel puțin 3 prieteni, iar în momentul în care ei se înscriu, voi primiți acces gratuit la întregul program. Grozav, nu? Deci, dacă nu aveți acces la rootbrands.ai, vă sugerez să îl luați cât mai rapid, să-l recomandați prietenilor și să-l obțineți gratis. Clayton, ești pe fază acum? Da. La ce mai... La ce mai avem nevoie de acces? E practic cel mai puternic sistem pe care l-am văzut până acum și costă la fel de mult ca 2 cafele de la Starbucks. Ia uite ce ne scrie o persoană din chat. Credeam că cel mai ieftin abonament la Now Site e 50 de dolari pe lună. Exact. Deci poate că n-ar fi o idee rea să luați, să prindeți oferta aceasta. Oare de ce? Pentru că ne place foarte mult partea educativă și să creăm măreție? Cred că da. Într-adevăr, este o ofertă incredibilă. Vreau să-ți mulțumesc ție, lui Justin, echipei, pentru ceea ce ați reușit să creați, pentru viziune, imaginea de ansamblu pe care ați generat-o, faptul că ușurați viața atâtor oameni. Devenim din ce în ce mai bun la a face asta.
Probabil ați observat că am ajuns acasă, trebuie să-i aduc Cristinei câteva lucruri. Și fac curat după cățel în timp ce vorbesc cu voi, ca să vedeți că fiecare face multitasking. Facem tot ce ne stă în putință pentru a vă oferi unelte care să contribuie la succesul vostru, pentru că știm că voi sunteți cel mai important lucru la care aveți acces, pe care îl aveți în viața voastră. Sunteți voi. Și dacă voi nu profitați de oportunitatea asta, eu o să o fac. Cel mai căutat lucru în Statele Unite, la momentul actual, sunt testele genetice. Toată lumea își dorește să se testeze. Iar acum NowSite vă ajută să le promovați într-o modalitate fără precedent. Cu ajutorul NowSite și poate contribuind puțin la a crea câteva anunțuri Google, veți ajunge la mai mulți oameni ca niciodată. Chiar acum puteți să intrați pe NowSite, să dați $19, să vă creați un cont dacă nu aveți deja, să luați testele genetice, linkul vostru de recomandare, specific pentru testele genetice, să-l marketați și să faceți $130 per recomandare. Și, într-adevăr, probabil vă va costa cam câțiva dolari per lead, per client, prin Google Ads. Dar să cheltuiți 10-15 dolari ca să câștigați 120, mi se pare foarte inteligent. Gândiți-vă la structura economică, la afacere. Dacă sunteți ambasador și intrați acum online, îi cereți instrumentului de AI să vă găsească principalii 10 influenceri dintr-o anumită nișă, îi introduceți aici, primiți un plan de comunicare personalizat, astfel încât să ajungeți la fiecare dintre ei, astfel încât să vă construiți o relație cu fiecare. Pentru că apoi să mergeți să le spuneți, hei, uite cine sunt, uite ce fac, lucrez alături de alți ambasadori care câștigă sume astronomice. Putem fi prieteni și puteți face acest lucru oriunde v-ați afla în lume și orice limbă ați vorbi. Oare suntem pregătiți pentru acest nivel de evoluție, de succes? Cine vrea să facă 10 milioane de dolari? Aș fi întrebat cine vrea să facă 1 milion, dar deja a devenit aproape comun. Cred că puteți ajunge la această sumă în 6 luni și nici măcar nu glumesc. Clayton, aș vrea să adaug ceva. Singura diferență este că eu vreau să bag acești bani în buzunarele altor persoane. Dacă simțiți că nu vă descurcați foarte bine cu tehnologia, că nu e punctul vostru forte, aș spune că odată ce vă familiarizați cu site-ul, are foarte multe funcționalități intuitive. Însă un alt lucru pe care îl puteți face este să găsiți o persoană mai tânără care folosește tehnologia și să-i propuneți un internship sau să-l transformați în ambasador. Vă promit că veți avea de câștigat de pe urma acestei colaborări. Sunt mulți tineri care ar fi absolut încântați de un sistem ca acesta. Pentru că e mult mai ușor să um, influențăm, să ajungem la mai multe persoane pe rețele de socializare. Oricine poate avea succes cu Now Site. Este foarte simplu. Dacă nu vă descurcați, puteți apăsa pe acel buton mare și roz care spune Surprinde-mă, care va crea postări pentru voi. Eu sunt aici în cazul în care aveți întrebări. Vreau să mă asigur că vă simțiți confortabil cu toate instrumentele.
Da, vom avea mai multe traininguri ca acestea, dar dacă aveți nevoie de mai multe informații, vă rog să ne întrebați. Onest vorbind, fiecare persoană pe care o cunoașteți și care are o afacere ar trebui să folosească Now Site în fiecare aspect al vieții de pe rețelele de socializare. Este cel mai dinamic instrument pe care l-am văzut vreodată și eu chiar mă mențin la curent cu tot ce iese pe piață. Sper să vi se pară și vouă la fel de valoros. Gândiți-vă, pentru $19, dacă faceți un client pe lună din crearea unui conținut pe care de fapt nu-l creați voi și prin vânzarea testelor genetice, cu un client pe lună, vă acoperiți costul, dar deja dacă aveți trei prieteni, vă um, obțineți programul 100% gratuit. Și dacă deveniți eficienți, vă dați seama că, bun, dacă am obținut un client, pot să obțin 3, 4, 5. Și apoi, odată ce învățați să faceți asta, îi învățați și pe alții. Deci, nu aveți doar un client, aveți o multitudine de clienți. Iar în acel punct, sunteți pe cale să câștigați o croazieră în septembrie, veți face mai mulți bani, veți ajuta mai multe persoane, le veți ajuta și pe ele să facă bani. Dacă urmăriți majoritatea persoanelor de pe social media care sunt faimoase, vedem cum fiecare are această bază imensă de urmăritori de oameni care ar vrea să fie ca ei. Gândiți-vă cum puteți ajunge la acei oameni. Sunt oameni care creează conținut masiv pe social media de succes și care nici măcar nu au acces la lucrurile la care aveți voi acces. Cheryl, ești minunată. Îți mulțumesc tare mult, Clayton. Nurse Christie, cred că ai o întrebare? O clarificare. Când spui că o recomandare îți aduce Now site gratuit, când aducem noi clienți care folosesc acest instrument ca parte din activitatea lor de ambasadori, pentru că pentru $20 vor avea aceleași oportunități ca persoanele care vin la RUT. De exemplu, când vorbim despre când ajungem la persoane pe Instagram, să îi întrebăm pe ei. Vreau doar să mă asigur că am înțeles bine. Cheryl, răspunde tu. Nurse Christie, poți intra pe rootbrands.ai, intre în contul tău, în colțul din stânga vei vedea un buton de recomandare. Poți distribui acel cod cu trei persoane și în momentul în care faci acest lucru, primești abonamentul gratuit. Așa funcționează. Rootbrands.ai nu face parte din ecosistemul Root, nu este comisionabil. Dar Cheryl, cine știe, poate vom purta această conversație în curând. Sigur că da, îmi fac o notiță. Dar Nurse Christie, dacă inviți pe cineva să-și creeze un cont rootbrands.ai, probabil că îi vei recomanda și să-și facă un cont root. Și asta sugera și Clayton, că poți să îi faci o recomandare pentru un outside, dar și o recomandare de produse. Pentru că orice ar face cu acel cont, dacă sunt sub tine, îți vor aduce beneficii pe viitor. Întreb pentru că am persoane cu care vorbesc și care sunt clienți de un an, dar îmi spun nu sunt interesat de vânzare, pentru că nu sunt bun la vânzări, nu sunt o persoană de vânzări. Deci nu mă interesează acest aspect, vreau doar să fiu un client până la adânci bătrâneți.
Te pot întrerupe foarte rapid? Îți ofer un studiu de caz. Sandy e aici? Sandy? E aici, e aici. Sandy, te rog frumos să ridici mâna. Vreau să-l vedeți cu toții, pentru că este o conversație foarte importantă. Sandy câștigă $15 pe oră ca pasnic. Nu este om de marketing, nu este om de vânzări, expert pe rețele de socializare sau altceva, dar în ultimii 5 ani, în mai puțin de 5 ani, mulți dintre voi sunteți aici de 2, 3, 4 ani. Nu este vorba de vânzări, este un mecanism extrem de simplu. Nu are nimic de a face cu cine sunteți voi, ci cu valoarea a ceea ce reprezentați voi. Nimeni nu e persoană de vânzări de aici. Unii dintre noi ne concentrăm pe storytelling, alții pe comunicare. Iată un individ care nu ieșea în evidență cu nimic. Mama lui i-a dat la un moment dat o sticluță de clean slate și asta i-a schimbat viața. În 2 luni a făcut mai mult decât a câștigat într-un an întreg lucrând. Asta e partea importantă. Nu este vorba despre vânzări, n-a fost niciodată vorba despre vânzări, ci despre a crea un mecanism prin care să le purtăm de grijă oamenilor. Pentru că dacă înțelegeți ce a făcut Cristina, înțelegeți care e destinația și de ce oamenii vor să vorbească cu Cristina. Cu toții suntem o piesă imperfectă într-un puzzle perfect. Cu toții suntem interconectați și fiecare trebuie să-și facă treaba și să împărtășească talentul cu persoanele din jur. Nu e vorba despre vânzări. Creăm valoare, iar în acest proces suntem recompensați pentru valoarea pe care o creăm. Patrick și cu mine am trecut deja prin aceste informații. Ce alte companii din această zonă de lifestyle sau de wellness oferă 75 de milioane de dolari așa oamenilor din comunitate care creează valoare? Nimeni n-a mai făcut așa ceva. Voi ați creat acest ecosistem. Tot ce s-a făcut este parte din creația voastră. Și atunci, faptul că o persoană se simte inconfortabilă cu ea însă și este motivul pentru care se consideră o persoană care nu e bună în vânzări. Și cel mai important secret este că fiecare dintre noi trebuie să ne schimbăm. Să alegem să fim mai buni, să alegem să fim mai mari. Măreția se creează la nivel individual. Și tocmai de aceea o personificăm atât de mult. Tocmai de aceea am încredere în fiecare persoană. Am văzut măreția din mine și din fiecare persoană din jurul meu. Evoc un răspuns emoțional. Motivul pentru care eu sunt atât de frustrat față de persoanele din jur este din cauza ceea ce nu văd în ei și știu că ar trebui să fie acolo. Este cel mai important aspect pentru mine. Încercăm să facem tot ce ne stă în putință pentru a vă oferi cele mai bune produse, cele mai bune soluții, cele mai bune instrumente, astfel încât voi să deveniți cea mai bună versiune a voastră. Și când se întâmplă, am creat un lucru de care merită să ne agățăm, pe care merită să-l povestim tuturor persoanelor din jurul nostru. Cristina și cu mine am fi făcut mult mai mulți bani în ultimii ani dacă ne-am fi concentrat pe asta și nu pe a da persoanelor din jur pentru a le ridica pe ele. Suntem într-o lume care preferă să țină pentru ea decât să dea mai departe. Alegeți să fiți mai buni. Și când cineva vă spune nu sunt o persoană de vânzări, spuneți-i, alege să fii un om mai bun. De ce nu ești? Te provoc.
Acesta e momentul meu de Oscar. Te provoc. Te provoc să fii mai bun. Să înceapă distracția, pentru că acum toate instrumentele sunt în mâinile voastre. Ce urmează să faceți cu ele? Cheryl, în cazul în care oamenii au întrebări, ai putea, te rog, să pui în chat adresa la care pot scrie pentru a adresa aceste întrebări. Văd foarte multe întrebări particulare despre cont, ce să facă. Știu că Justin era aici. Bună, Justin! Am văzut că am mai răspuns la câteva întrebări din chat, dar dacă aveți întrebări, știu că și Duquesne v-a transmis trainingul original pe care l-am avut cu NowSite, care e foarte util, care vă explică ce este NowSite. Acest call va fi încărcat pe YouTube cu tot cu traduceri. Mulțumesc tare mult că ai împărtășit din nou linkul, Duquesne. Vrem să continuați să folosiți aceste instrumente, să creșteți, să interacționați cu platforma, să trimiteți mesaje și să creați această platformă care e construită astfel încât să ofere valoare în conversațiile voastre, conversații de follow-up și care să vă ajute să deveniți cel mai bun tip de ambasador. Aș vrea să mai spun un singur lucru tuturor persoanelor din universul RUT. Încrederea pe care oamenii încep să o manifeste, rezultatele pe care le obțin sunt absolut incredibile, se transformă complet, încep să apese pe acel buton de surprinde-mă și le văd fețele, cum se luminează, cât de surprinși sunt de ce rezultate pot avea. Momentul în care fac prima captură de ecran și apoi primesc instrucțiuni clare privind ce trebuie să fac în continuare pentru a câștiga respectivul client. Momentul în care văd cum crește gradul lor de încredere în ei înșiși și în businessul lor este de neegalat. Sunt foarte entuziasmată să vă văd pe fiecare cum vă veți construi propria versiune a succesului. Mulțumim tare mult, Cheryl. Apreciem tare mult prezența ta, faptul că ne-ai prezentat platforma, că ai răspuns la întrebări, că ne-ai adus atât de multe noutăți. Știm că ați muncit din greu la ele în acest timp, în tot acest timp, pentru a ne oferi valoare nouă și ambasadorilor RUT. Este minunat. Și voi ați făcut o treabă minunată. Duquesne? Aș dori să încurajez pe oamenii care vor intra în colul RPS de joi să le transmită comunităților că va fi o zi importantă, interesantă, în special pentru mine. În locul vostru aș participa la acel call, nu o să vă dau mai multe informații, cred că înțelegeți la ce mă refer. Vom juca rugby? Ne uităm la rugby? Sigur, sigur, uite, sunt două hobby-uri pe care le am, colul de joi și rugby-ul. Facem o colaborare cu Reading Rainbow? Ok, trei hobby-uri. Îmi plac și cărțile, dar îmi place să citesc, adevărat. Bun, vă mulțumesc tuturor pentru timpul acordat astăzi. Vă rog să intrați pe rootbrands.ai pentru mai multe informații privind colaborarea cu NowSite și păstrăm legătura. Dacă aveți întrebări, vă rog să dați click pe linkul pe care Cheryl l-a pus în chat. Puteți să scrieți și serviciului nostru de relații clienți și vă vor oferi aceleași informații. Vă mulțumim tare mult pentru prezență, să aveți o seară frumoasă!